seară și-mi dă zestru ia păcioară, ia păcioară, chioare și nepotfovită, iha, hac, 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 potfovită, cu ea lupii mă mănâncă, mă mănâncă. Mă duse cu ea la moadă, iha, hac, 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 ia la moadă, vine hoțul meu furară, meu furară, pe șoseaua darului, iha, hac, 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 darului, trece apa nașului măi, nașului măi. Ce credeți că s-a întâmplat? Iha, hac, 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 s-a întâmplat. Mă dădea măgarul în șanț, măi, măgarul în șanț, măi. Firai să fii de măgară, iha, hac, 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 de măgară. Ce ne l-a dat nașul dar, măi, nașul dar, măi. Sofa mireasă, iha, hac, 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 mireasă, și-o găsi cu popa în casă, popa în casă, nu știu cum de la nobită, iha, hac, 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 la nobită, te-a căzut nepărtășit, măi, părtășit, măi, șacherii luață-și pelea, iha, hac, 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 la ță-și pelea, mi s-a îmbolnăvit muierea.